și liderul unui partid important în istoria politică a României, PNCCD. Aș putea spune cel mai important. Și nu cred că mă poate contrazice cineva. Cel mai important lucru în acest moment, cred eu, să conștientizăm că la anul vor fi alegeri. Și să ne pregătim pentru alegeri. Civic, politic, fiecare cum poate. Pentru că la anul este o luptă pentru putere care va marca generații. Va fi probabil ultima luptă pentru putere a generației mele și a altor generații prezente acum în sală. Ce putem face? Pentru că aceste conferințe pot să se perpetueze și în 2026, 2027, 2030. Ce facem cu ele? Care este scopul practic? Spuneam la conferința de dinainte, scopul nostru ar trebui să fie preluarea puterii de stat. Cerirea puterii de stat. Aceste dezbateri au un rol important, dar n-aș spune că au rolul cel mai important. Peste 8 luni, 10 luni, mai puțin chiar se vor prezenta la alegeri niște partide care vor fi singurele care vor apărea pe buletinele de vot. Și acele buletine de vot sunt deja, să spunem, previzionate. Se știu deja cam cum vor fi. Este o tragedie. Suntem în situația de a ne declara aproape neputința și a dezerta de la viața publică. Și atunci trebuie să găsim soluții, iar soluțiile nu pot fi găsite decât dacă înțelegem niște cauze mai profunde. Eu cred, și o să o demonstrez în 2 minute, că România se află într-o lovitură de stat înghețată. Nu mai există democrație, nu mai există Constituție. Este vorba de o lovitură de stat în care România a încremenit. Și dacă avem de-a face cu o lovitură de stat, care sunt soluțiile împotriva unei lovituri de stat? Lovitura de stat a fost foarte simplă. Ca toate loviturile de stat, pentru că puterea se exercită foarte simplu. Puterea nu se exercită complicat. Lovitura de stat a fost dată de președintele României, de instituția prezidențială. La momentul în care președintele României, începând cu Traian Băsescu și continuând glorios cu Claus Iohannis, au renunțat la atribuția constituțională a medierii, prescrisă de articolul 80 din Constituție, în care se spune, e simplu, președintele României veghează la respectarea Constituției și la buna funcționare a autorităților publice. Veghează la respectarea Constituției. Cine? Președintele României. Numai președintele României veghează, potrivit Constituției. Ca să mergem mai departe, în acest scop, scopul de a veghea la respectarea Constituției și la buna funcționare a autorităților publice, în acest scop, președintele exercită funcția de mediere între puterile statului, precum și între stat și societate. Doar președintele veghează la respectarea Constituției și doar președintele României mediază între puterile statului și între stat și societate. Funcția prezidențială, nu Parlamentul, nu guvernul, nu un minister, nu societatea civilă, nu sindicatele, nu partidele politice, nu Curtea Constituțională, nu avocatul poporului, nu CSM-ul, nu judecătorii. Nu! Cine? Numai președintele României. Este cheia de boltă a Constituției, care este ce este Constituția. Este contractul social. Ei bine,
La momentul în care Traian Băsescu s-a declarat președinte jucător și a subminat celelalte puteri ale statului, a preluat practic funcția Parlamentului, a preluat funcțiile guvernului, partidelor politice, s-a dat o lovitură de stat fundamentală, profundă. Acest lucru l-a exercitat foarte multă măestrie și a spune cu și mai mare talent al nostru președinte Klaus Iohannis, care își exercită autoritatea exorbitantă chiar din vacanțe. Nu-i de glumă. Klaus Iohannis, în 2017-2018, s-a substituit într-un mod mult mai vulgar decât Traian Băsescu și ca reprezentant al poporului. Vă amintiți hashtag Rezist, vă amintiți experiența teribilă, vi-l amintiți pe Klaus Iohannis ieșind în stradă cu geaca roșie și spunând Parlamentului: trebuie să votați așa cum ați văzut în piață. Eu îi reprezint pe români. Aici lucrurile s-au închis, pentru că în acel moment, în Parlament, Iohannis s-a declarat dictator. Pentru că, juridic, suveranitatea poporului este exercitată de Parlament, nu de președinte. Președintele este doar reprezentantul statului, nu reprezintă și poporul. Democrația este fundamentată pe acest principiu. Șeful statului nu reprezintă și poporul. Poporul este reprezentat de Parlament. Este în Constituție. Când șeful statului reprezintă și poporul, el este Führer. Tehnic. Și ne amintim de celebra lozincă a lui Hitler, în care el reprezenta deopotrivă poporul și statul. Führer. Ei bine, aici nu este vorba despre interpretări, aici nu este vorba de discuții politice, nu este vorba despre chestiuni de a face niște eseuri. Nu, este vorba despre o lovitură de stat tehnică care a fost dată funcției prezidențiale de niște persoane care au abandonat rolul de președinți și au încremenit România într-o lovitură de stat. Acum să mergem mai departe și nu vreau să îmi pierd șirul, pentru că vorbim despre tehnicalități. Este extrem de important, s-a scris o carte excepțional de importantă. Tehnica loviturii de stat a lui Curcio Malaparte. Vorbea de tehnici ale loviturii de stat și vorbim de tehnici. Ei bine, dacă înțelegem acest lucru, să mergem mai departe și aș vrea să-l citesc pe Hans Kelsen, unul dintre cei mai mari juriști ai tuturor timpurilor, care ce spune Hans Kelsen? Spune așa. Și aici domnul profesor Marga e specialist, chiar dacă nu este jurist, dar vorbim de teoria dreptului la cel mai înalt nivel. Hans Kelsen spune următorul lucru: statele sunt mai puternice decât popoarele. Popoarele nu pot face față atacului și constrângerilor statelor. Nu pot face parte. Sub nicio formă. Statele sunt mai puternice decât popoarele. Ce spunem noi? Că popoarele au drepturi? Nu. Popoarele au drepturi pentru că statele le acordă popoarelor acele drepturi, iar nu invers. Este o mare subtilitate aici. Nu poporul își ia dreptul, care este cuvine, ci statul îl acordă cum? Prin știința dreptului. De asta vorbim de statul de drept. Statul care este limitat în atribuțiile lui covârșitoare, exorbitante de știința dreptului. Ei bine, dacă un om, și anume președintele României, a devenit stăpânul statului și poporului în același timp, atunci avem cauza și pentru soluția pentru anul viitor, electorală. Lupta noastră trebuie să fie pentru președintele României.
celelalte alegeri nu contează. Nu contează absolut deloc. Atâta vreme cât Traian Băsescu și Claus Iohannis ne-au arătat, ne-au dovedit că majoritățile votate nu contează, ci doar voința președintelui de a numi un anumit prim-ministru și a șantaja partidele și a ajunge la acel scop, este singurul lucru care contează, atâta vreme cât funcția prezidențială a fost uzurpată prin decizii de tip mafiot ale Curții Constituționale. Decizia ca președintele României, spunea și profesorul Severin, să reprezinte România în Consiliul European, a fost un cadou al Curții Constituționale. Constituția nu prevede așa ceva. Ei bine, ca să reușim să facem ceva în țară, oameni, Haideți să vă spun să adaug ceva. Există o hotărâre a Parlamentului din 2012, care alocă categoric, prin interpretarea Constituției, deplasarea la Bruxelles în Consiliul European, primului ministru, eventual, când el hotărăște, trimite pe altcineva. Cum a mandatul la Parlament. Da, a fost mandat la Parlament. Interesant. Hotărârea nu e abrogată, dar nu se aplică. Da. Pentru că a fost o decizie a Curții Constituționale, că a dat o interpretare care nu are nicio legătură cu Constituția, de fapt la un ordin al același președinte care de fapt ce face, stăpânește puterea de stat. Adică vorbim puterea de stat, vorbim serviciile secrete, vorbim procurorii, vorbim despre puterea de coerciție și de pedepsire. Statul român și-a păstrat numai aceste atribuții coercitive. Atribuțiile de stat social, în ceea ce privește economia, au fost abandonate de statul român. Eu cred, ca să dăm un sens și politic și concret acestor întâlniri, trebuie să găsim un candidat la președinția României. Și nu știu cum, prin discuții cu partide, cu societatea civilă, cu sindicate, nu știu, cu oricine, să putem avea pentru 2024 un proiect prezidențial. În caz contrar, nimeni nu va putea să schimbe nimic. Era data trecută campionul la pesimism Ilie Șervănescu. Acum sunt eu poate mai agresiv. Nimeni nu schimbă nimic. Pentru că totul este în mâna celui care, dacă va fi un nou Claus Iohannis, va avea totul în mâna statul, societatea românească, instituțiile, politica externă, Uniunea Europeană, absolut totul. Trebuie să vorbim deschis despre lucrul ăsta. Celelalte alegeri aproape că nu contează deloc. Spune domnul Piperea, cu Parlamentul European nu are nicio atribuție executivă, niciuna. Are o singură atribuție, la momentul constituirii votează Comisia. Atât. După care nu mai are niciun fel de atribuție. Iar Comisia, care în mod tradițional este formată din niște reprezentanți ai corporațiilor, niște corupții, 5 ani de zile slujește interesele corporațiilor corupte care nu au nicio legătură cu statele și cu popoarele. Este nevoie de experți. Și aici a vorbit mult și profesorul Adrian Severin pentru a înțelege cum funcționează aceste mecanisme. Și să ieșim din aceste narrative, spunem, de îngrijorare, cu sloganul, să fie bine, să nu fie rău, că românii noștri știu. Nu pot să facă nimic oamenii, nu sunt vinovați. Nu-i vorba că au o responsabilitate și că n-ar vrea să facă ceva. Întreaga societate românească a fost dezarmată. Dezarmată. Oamenii nu pot să facă ceva, chiar dacă ar vrea să facă, și singura noastră speranță este ziua votului, în care, nu știu cum, nu știu ce fel, în acea zi s-ar putea întâmpla o minune. Dacă și ziua votului trece, s-a terminat, pentru că 5 ani de zile. 10 la nesfârșit. Și atunci, domnule profesor Marga, Cornel Nistorescu, mulțumesc în primul rând, am uitat să mulțumesc pentru această invitație foarte onorantă. La fosta prima întâlnire, domnul Severina a venit cu ideea celei de-a treia republici. O idee extraordinară pe care am îmbrățișat-o spontan. E nevoie de un nou contract social. O nouă Constituție din temelii. Sigur că sunt argumente, Constituția ar fi bună, nu e bună deloc, nu mai este bună. După 33 de ani nu mai este bună. De ce? Pentru că această Constituție nu ne garantează nimic.
această Constituție este o înșiruire de principii. Toată lumea e de acord. Cu democrația. Nu mai este democrație. Cu libertatea de expresie. Nu mai este. Nimic nu mai este ce scrie în Constituție. Nu înseamnă asta că totuși Constituția ar fi bună pentru că emite și prezintă niște principii. Nu e bună deloc. Pentru că această Constituție trebuie să cuprindă modalități de intervenție atunci când aceste principii sunt subminate. Nu există așa ceva. Nu există absolut nimic în Constituție când președintele face dovada acum și ar trebui să fie aplicat articolul privind incapacitatea exercitării funcției de președinte. Această incapacitate este prevăzută de Constituție, dar nu se poate face decât dacă președinții celor două camere atacă la Curtea Constituțională. Niciodată cele doi președinți nu ar să atace la Curtea Constituțională. Niciodată la o suspendare președintele nu va fi doborât, pentru că, spuneam, sunt toate celelalte instrumente. Avem nevoie de o nouă Constituție, o Constituție funcțională. Nu mai avem, eu m-am săturat de principii. Trăim într-o lume a minciunii, minciuna care vine din Statele Unite, vine din Europa, vine din Germania, vine de peste tot, a narativelor mincinoase de manipulare, adevărate experimente sociale și adevărate experimente implantate pe popoare și pe state. E nevoie de o Constituție și să lansăm măcar dezbaterea. Nu se putem probabil face într-un timp apropiat, dar măcar să spunem și să le explicăm acestor oamenilor că această Constituție nu mai reprezintă și contractul social este rupt. Nu mai există contract social. Statul a fost subminat, a fost substituit, este în slujba altor interese, că sunt corporațiile, că este Uniunea Europeană nu împotriva poporului, este motivul pentru care măcar să le spunem oamenilor. Această Constituție nu te reprezintă, contractul social a fost rupt și atunci trebuie să gândim un nou contract social. Că se face prin vot, că se face prin revoluție. Vom vedea. Nu mai este timp. Eu, împreună cu partidul pe care îl conduc, ne-am asumat un proiect politic, nu putem singuri pune pe piață, sub nicio formă. Sunt deschis către orice fel de discuție, de colaborare cu oricine și măcar să le spunem oamenilor adevărul. Închid, trăim într-o lovitură de stat înghețată, nu există niciun fel de altă șansă decât alegerile și un proiect prezidențial. Vă mulțumesc! Îți dau niște lămuriri.